Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Acum, număr de la 1 la 3, iar la 3 tu te conectezi cu toată informația legată de energia vril. 1, 2, 3. Ok. Mhm. Ce simți în corpul tău când cuvântul vril este rostit? Mm, ok, ca și cum ar fi o amintire, ca și cum odată aș fi avut energia asta. Eu o văd ca un fier de aur extras din anumiți munți, din munți unde era casa lui Odin, din nord, dar cumva e în subteran și adusă la suprafață minată de anumite creaturi mici, elfi, și prin Germania. Ok, și în Tibet. E ca și cum ar fi o energie dintr-un dragon, o respirație a lui. Mhm. Nu simt că e același lucru ca și mana, ca și prana, ca și chi. Simt că toate astea ar fi separate, au diferențe între ele. Și vril este ceva mai complex, Da, mai uman, aș putea zic. mai uman. Da, e mai aproape de timpurile noastre. Adică nu are nașterea acum în depărtare, și aici e un dragon a globului, a pământului, în combinație cu Terra, cu Tiamat, cu energia asta cumva. Este cu adevărat vrilul o energie primordială? Într-un sens, da, pentru noi primordială, ca oameni. Văd acum o sferă și în jurul ei o sferă, dar parcă ar fi ceva din micro. Și prin jurul ei este un câmp. Amândouă sunt făcute din același material, dar câmpul ăsta din jur e că se ondulează așa, toate aurii. Această imagine din micro este legat de atomi. Mm, da,
E ceva ce ar lega atome. Și ar lega un câmp. Da, dar n-ar numiți parametri cumva. Te face să respiri diferit, gravitația este diferită, cumva ce-ar avea forța dragonului respectiv. Mhm. În ce mediu cosmic sau dimensional a apărut prin prima dată conceptul vril ca forță organizată? Aici, pe Pământ, ca forță organizată. Pentru prima oară ea o văd acolo, la Odin. La Odin. Da, da, de sub în Pământ, în forțele din Pământ, în dragonii de acolo, e ca și cum Odin ar face parte dintr-o altă serie de zei și dragonul ăsta face parte din altă rasă, altă generație. Și zeii nordici ar extrage puterea asta, cumva o introduc în focul cu care prelucrează instrumentele lor, săbiile, ciocanul, Mhm. securile și iau și niște pilule de a nu îmbătrâni, a supraviețui cumva Ce- aici, să se adapteze în atmosfera asta. Iau pilule din dragon. Nu pot să nu te întreb despre dragonul roșu. Nu dispune nici el de așa energie? La dragonul roșu parcă ar fi altceva, ar fi mai mult chi la dragonul roșu. Chi, doar chi. Da. Sunt practic toate același lucru, dar nu aici. Ca și cum dragonii ăștia ar veni dintr-o forță de mai sus și aceea de mai sus Mhm. este o singură pătură, dar ei cumva s-o desprinde din pătura respectivă, din forța respectivă și au pus-o diferit, au creat lumi diferit pe baza energiei lor. Acea energie a devenit energia lor pe baza experiențelor lor. Spectral, ceva mai redus. Mhm. De la ce sursă sau inteligență a provenit conștiința despre manipularea sau folosirea acestei energii? De la cel care prelucra cu ciocanul de la noi Dwarf, piticea lui Odin. Mhm. Nu-i Hephaestion, puțin diferit. Cei care se ocupau cu prelucrarea metalelor în nord. Și cumva și elfii iau și prelucrează substanța asta, dar o prelucrează în mod diferit. O lucrează mai mental, mai energetic, nu fizic, prin prelucrare, prin bătaie. Cumva, în timp ce bate, ei o fixează în material, Mhm. O tot folos, concentrează. da, dar totuși folosesc energia lor prin voință și prin intenție că vrea să o facă acolo. Cât se concentrează mai mult, are o anumită percepție și ei în momentul respectiv mențin o anumită vibrație, se întâmplă să impregneze într-un fel metalul. Da, elfii și sunt mai multe rase de elfi. Mă refer la cei care am considerat elfii înalți, high elves, ar prelucra energetic
cumva prin aer, prin forțele naturii, energia asta ar impregna-o în natură sau ar scoate-o din natură, ar da viață sau ar face să moară. O adună, m, câteodată cei care preferă sunt mai nemiloși, omoară foarte multe creaturi, ca le ia puterea, experiența și iau cu energia asta și o introduc în ei. Cumva, acum, O reciclează? reciclează, o consideră dreptul lor din cauza că ei sunt clase mai înalte și că ceilalți ar fi mai primitivi și că pentru asta ar fi lucrurile primitive să le slujească lor. Se comportă ca niște arhoni. Așa și cumva la naziști văd că avea aceeași mentalitate, cumva ei vreau energia asta de peste tot ca să adune puterea să o mănânce ei, ca să o ia ei puterea să devină ei niște ființe supreme, să o manipuleze ca și elfii. Dar numai că cumva ce era atunci e diferit față de ce a fost acum în timpul războiilor, ce a fost adus la suprafață, ce a fost minat din adâncuri, cumva minat în sensul al cunoașterii adusă prin tot felul de portale, forțele, prin tot felul de ritualuri, dar și fizic, cumva că depuneau un anumit efort de a căuta anumite artefacte, să metaboliza în metafizic, dacă are sens, și să scotea energia. Cumva energia de aici era scoasă de la suprafață, era deja energia războiului. O energie foarte neagră, foarte joasă. Agresivă. Da, era și foarte roșie. Așa că o combinată, nu folosită cum trebuie. Ei trebuia, deci trebuie tu să ai cumva anumită vibrație ca să o poți gestiona și manipula. Mhm. În niciun caz să nu fii high, să nu fii drogat, să nu fii sub influența altor entități. Această energie are un spectru mai larg, are și culori mai pozitive, mai înalte. Da, cumva, dacă e dus cum trebuie, cumva poate fi în laborator manipulată și făcută ca o plasmă. Și atunci are alte culori. Cumva ce văd ar fi acum ca o bobină de alu Tesla supusă unor tratamente de separare. Energia cumva se eliberează cea a dragonului și duce la origine și ar fi mai ca o plasmă și are nuanțe de albastru deschis, roz pe margine, e așa ca o undă mai colorată, un spectru mai colorat, al. Cantitatea de energie vril este finită. În lumea asta, da. Ca și cum o lume poate să conțină, un lucru poate să conțină, are un program care determină cât de mult vrei să dețină. Trebuie să-și dea un fel de update ca să conțină mai mult, să îndeplinească alți parametri. Dar pentru noi ar fi niște, uh, nu finite, ar fi infinite pentru noi, fiindcă viața umană este scurtă.
și ce putem noi descoperi, joacă de copii pentru alte Mhm. entități. Cum a sosit această cunoaștere pe pământ, aceste energii? Cu nava, parcă, în sensul că era aici în forța Pământului, are de-a face cu ceva electromagnetism care o condensat în Pământ și cumva reptilieni, dracu, reptilieni au venit, au dus cunoașterea odată pe Pământ, după care îți veniți cei din Nord, în mai multe feluri, cumva, au venit cunoașterea despre folosirea, e ca și cum e cunoaștere despre legea naturii. În sensul ăsta au venit. Mhm. Mai este mult de a percepe din natură ce este ascuns pentru noi. Da, suntem abia la început. Adică, dacă am avea o viață de 15.000 de ani, am putea să descoperim principiile de bază. Sunt energii și mai pure și mai perfecte și mai înalte decât energia vril. Da, da. Cumva, aici ia nuanța de vrel, de chei, de prana sau așa, Mhm, din cauza că este condensarea densității, realității, dar ea face parte dintr-un nor mhm, cosmic, o mhm. forță cosmică și dacă noi am trăit mai mult, am descoperit cumva și celelalte planuri și ar părea mai mari, cumva am descoperit forțele universale, nu doar de pe planetă. Și Am, ceva at- valabil pentru noi. am atins doar cu un deget mic o culoare a A, și curcubeului. rădăcini. Da, Care este sunetul sau vibrația cosmică care sincronizează ființa cu esența acestei energii vril? ființa cu esența, Mhm. voința, intenția. Intenția. Dacă, ca și acum m-am conectat prin intenție, Asta am vrut să te voință întreb. Și și acum când vorbim despre vril, într-un fel sau altul am activizat această energie. da, în jurul nostru se joacă o iubire. Se joacă ciocanul lui Thor, se aude sunetele lui. Nu, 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 nu se aude, nu. a fost o glumă. Nu. Da. Este vrilul o forță neutră Da, sau poartă el însuși o inteligență, o voință? da, noi pe în micro, noi am fi în micro, are Mhm, o voință și o intenție, are o vibrație, e o forță vie, dar nu cum am crede noi. Că totul este viu, în sensul ăsta. mhm. Și celulele noastre au un program și părul de pe mână are un program. Totul este viu. În ce moment al istoriei Pământului a fost legătura cu vrilul cel mai puternic?
Ok, în timpul războaielor pe care le-a purtat Odin cu titanii, cu giganții aia, când s-a făcut apa și pământul, au contribuit la um, asta, epoca de gheață. Ok, mai văd activată prin anumite războaie Anunnaki, când au fost în partea aia de Tibet, războaiele, Asia, au fost activate și în Tartaria, în Cruciadi, e activată deși de francmasonerie, tot felul de ordine și de naziști. Se efectuează Și în continuare este activată de centrale, de locuri ca CERN. ca CERN. Mhm. Se efectuează careva inițieri în această energie. Da, da. Mergi la 3, acum într-un loc sacru, unde se efectuează inițierea. 1, 2, 3. Ok, Germania, Polonia, Franța, Te simți, Elveția. te simți în siguranță. Eu da, fiindcă știu că nu mă văd, nu mă Mhm, percepe nimeni. mhm. Descrie ce vizualizezi. Nu, sunt camere mari, spații mari. Mhm, Mm. Nu sunt centru, sunt lângă centru, sunt cercuri. mhm. Mai multe trepte, ca și cum ar putea ei săpat în pământ, cum și cum ar fi o lojă pe margini. Mm, Sunt și coruri. Unul poartă roșu, vișineu și alb. Ocazional au coifuri, dar și... nu, cred că cred că sunt reptile în posesie. Prima oară aveam impresia că ar fi niște căști, Dar ca și cum ar fi reptile, dar sunt ei. Deci cei care nu sunt reptile, poartă un simbol al reptile cumva ca să canalizeze energia respectivă. Ok, au tot felul de lanțuri de în jurul gâtului. Au cumva, ca și cum s-ar deschide cerul aici, ca și cum ar fi noapte, dar în același timp percep că ar fi totuși un zid, o delimitare, ar fi sub o cupolă. se deschide cerul. Ai în vedere dimensional. Este un portal de acces la alte dimensiuni. Um, nu, se deschide și să intre lumina lunii. Mhm, mhm. Cupola se deschide. Da, Cine sunt cei care păzesc acest loc? te referi la entități? Și dacă sunt și entități, dacă sunt și umani, dacă sunt... Da, sunt gen de umane, dar au mai multe simboluri. Poartă, mulți dintre ei sunt și în alte ordine, adică este energia templierilor, energia francmasonilor, Mhm. a roscrucierilor, de ordinul dragonului. Are, este și o cruce, dar o cruce împodobită.
ornament, cu ornamente. Dai cruce normală cu Isus Pia, un crucifix. Este și un simbol al unui elefant și al unui fel de tulu. Elefant. Mhm. Gheneș. Ceva mai ocult, nu atât de... Ceva mai închis, mai Mhm. sacru, mai... Nu sacru, cumva ordinul ăsta care ar... Ordinele extrag o anumită forță din anumite concepte, din anumite energii. El ar extrage abundența lui Ganesha, dar nu și aspectele pozitive, ci se axează pe aspectele de manipulare, de întreținere a unor parametri, de evil eye, de control. Care este prima probă a voinței sau conștiinței care trebuie depășită la cel ce este inițiat? Să se supună legilor, așa zis fizice, ca și cum legea ar fi că entitățile, bine, ei nu neapărat le consideră entități forții, sunt guvernatoare peste noi și că noi suntem ca niște poreci care au venit pe urmă. Aceste entități sunt vizualizate în forma lor, Deodată de cel inițial, da, poți să perceapă ce intră în el sau ce iese și apoi intră, ce se, cu ce este înconjurat. Ca și cum deasupra, în momentul în care îl atinge luna sau o anumită energie, se luminează și atunci el își deschide pieptul, se dă pe spate, primește un fel de pumnal în piept și apoi intră entitatea, preia corpul. un pumnal, este un simbol al deschiderii totale către o energie, o programă. Da, adică mori tu ca spirit, Mori, îi dai tu, predai tot ștafeta. mori în fizic sau mori mm, Mai mult în energetic, în sensul care mhm, predai mhm, avatarul, intră în posesie. Puțini sunt cei care au murit. Nu s-au mhm, sacrificat, au fost și fanatici din ăștia care chiar s-au omorât mhm. și le-au reușit, fiindcă au reușit să atingă vibrația respectivă atât de joasă. Mori și te renaști, că mori Da, pentru a te... ăsta e principiul. Mhm. Te renaști cu forțele alea ca și cum le-ai guvernat tu, le-ai stăpânit pe urmă, dar de fapt ele te stăpânesc pe tine. Acel care este a doua oară născut este cel inițiat, da? Da, și cumva faci parte din, ești alături de forța respectivă atât timp cât o să fii pe pământ, ca și cum ești parte din ea, ai Ești în devenit, echipă, da. în Mi s-a atras oaste. atenția că zic de prea multe ori ca și cum, așa că încerc să mă abțin, să nu mai zic ca și cum. Ce simbol sacru se dezvăluiește și este înscris în energia celui inițiat? Am, nu știu, da, cred.
Văd acum un dragon. Secrete. Văd privirea unui dragon, capul unui dragon care se activează. E un dragon care are așa peste ochii anumite bucăți și face așa, îl face mai spăimântător sau mai profund, depinde cum privește. Plăci care sclipesc? Plăci care sclipesc, a, să sclipească în funcție de privire, da. Mhm, Nu e incorrect, da. mhm. Întrebare. Da. Ce schimbări fizice sau subtile are loc la cel care trece inițierea? Nu subtile. Toți cel puțin toți cei de acolo, din ordine, pot să vadă schimbare, pot să vadă Mhm. entitatea, forța, cum își face loc în fiecare mână, deget, piele, fir de păr, cum gândește altfel, cum se comportă altfel, cum se schimbă tot câmpul magnetic din jur. Și mai încolo să văd, bineînțeles, prin ce proiecte dețin, prin ce forțe economice o să transform, cumva o să aibă parte de funcții mai înalte, de proiecte mai mari, petrol, oțel, vin anumite elemente, afaceri în jurul lui. Trăiesc altfel, mănâncă altfel. Iar pentru cei uh, pe, care cunoșteau înainte și au ieșit de pe frecvență, pur și simplu nu mai întâlnesc pe oamenii ăia în viața lor, uită complet din memoria lor. Îi uită, pur și simplu, ies din memorie. Ca și cum n-ar exista. Este inițierea o revelație singulară sau o treaptă dintr-o ierarhie secretă? Mai degrabă ca o treaptă dintr-o ierarhie secretă, din cauza că, iarăși, noi oamenii putem concepe și percepe foarte puțin din energia asta. Și ar fi ca o treaptă, mereu. E ceva mult mai mare și pe energia vrelii toate inițiările sunt treptate de preferat. Odată la început, gen, fiindcă deții totul în tine, o primești, dar pe urmă, treptat, tot o iei și mai mult și mai mult. Dar văd că nu preferă numai pe energia vrelă, văd că preferă lumea din sectele astea să fie inițiați și pe alte ordine, energii, pe sânge, pe lumina arfonilor, între ghilimele. Spuneai despre lumina lunii care cade Mhm, când se deschide cerul, se deschide cupola. da, Sunt careva vibrații care sunt transmise de pe lună în acel moment către inițiat. da, da, dar cumva din programul lunii, din programul Matrixului, către corpul avatar, ca să poată să fie în posesie, nu că ar modifica, schimba energia real, Mhm. ci Doar către asupra avatar. avatar. Da, Mhm. părții subliminale aici din Matrix, programele de percepție a iluziei. Cine, prin esența sa, poate fi inițiat? Din
Eu simt cu oricine, Orice. oricine sănătos, Sănătos. Sănătos fizic, da, psihic, fizic. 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 Cumva s-au numit interdicții pe țigani, pe romi. Din ce Uh, cauză i-au obișnuit? Încerc să separă ceea ce este energia pură și se poate face pe energia pură, adică energia în sine, vrei și ce se poate face cu ea prin inițiere și ce o pus ei ca norme și dogme. Mhm. Că ei au pus foarte multe dogme deasupra concentrări cumva ca să o canalizeze într-o anumită formă, ca o lamă ascuțită să le fie de folos lor. Și apoi ei au tot felul de interdicții către... Ei zic că e evrei, nu? Dar nu e adevărat. E plin de evrei care au... Inițieri. Da, cu energia asta. Sunt probleme de sânge, de suflet sau de dezvoltare conștientă? Ok. De sânge. De sânge mai întâi. ADN. Da. De asta cumva romii n-ar face parte din ADN-ul lor. Pe când israeliții, evreii, ar face parte. Acea porțiune de ADN al cuiva cu care am Mm. avut dialogul. Cu Ra sau Iahve. Mhm. Ai folosit-o de Iahve. Au folosit-o și Ra, dar la Ra o percep mai mult ca aur. Iahve o folosit-o ca energie în creația lui. Cel puțin tehnologia. Care este rolul precis al respirației conștiente în acumularea vriului? Ok, ca și cum, ca și cum îl poți aduna ca și prana. Poți să înlocuiești aerul obișnuit sau programat. Mhm. Aerul nu cumva gol cu vreo pe intenții. Cu imaginația. Da, poți să aduci odată cu vrelul și programul dragonului sau alte forțe. Mhm. În ce punct exact al corpului se află rezervorul principal acestei energii? Mm. În solar plexus. Mhm. Fiecare chakra are câte un Păi, program de dilatare în funcție de respirație. unde își poate acumula Da, adică, vrilul din spectrul respectiv. da, ce tare. Cumva, energia asta se duce la solar, dar a altor mana prana așa s-ar duce tot așa pe alte chakre sau și fiecare chakra are câte un compartiment pentru fiecare, câte un Mm. complex, dar fiecare ar avea o specialitate. De exemplu, mana ar fi spre mai sus. Cumva ei fac parte din niște forțe din afară. Acel din afară este un total. Aici este fragmentat
Ei sunt fragmentați ca forțe, dar împreună creează sistemul și un sistem a chakrilor pentru noi. Fiindcă ei reprezintă ca și tot sistemul ăsta de 7 zile, 7 Mhm. chakre, câte o forță, un sistem. Așa că ar fi ca un întreg luat. Ar fi interesante niște respirații cu toate forțele respective. Mhm. O respirație conștientă asupra aspirației tuturor spectrului de energii. Da, și de acum cumva, dacă am încercat să le adun pe toate într-o pastilă, ca zic, Mhm. și ar fi spectrul culorilor pe care îl percepem noi. De la alb, deci fără negru, alb și toate culorile uh, Mhm. Există și culorile în afara spectrului pe care îl vizualizăm, ultraviolet și infraroșu. infraroșu, Pentru noi nu. pentru noi nu. Nu, da, în schimb pentru arcturieni, da, pentru o anumită rasă de reptilieni, da, pleiadieni, da, nordici, da, decât de ADN. ADN-ul nostru eteric Da. și cei care au ADN eteric divers. Cumva aici, divers, tot contează un procentaj, cumva Mhm, trebuie să-l mhm, accesezi. Dar aici, dacă ai, de exemplu, ADN de pladian, de ce am zis, de reptilian și așa, se transformă, se transpune în alte simțuri, adică nu se, tot este limitat de avatar, dacă nu are o percepție diferită la vedere, se transpune, se adaugă la alte simțuri. Acel infraroșu devine mhm, o mhm. simțire, mai ales, bineînțeles, e activată când este Dar este animat, când nu vede. transformată. Da, nu, ceva. Mhm, Nu este irosită forța. mhm. Vorbea de acea tabletă, Pilulă, pelulă. da. O putem forma cu puterea intenției noastre. Da, în mod normal n-ar fi așa de simplu, pur și simplu o formezi și o iei. În metafizic, dacă știi ce faci, da, dar în mod normal îți ia ani de cultivație, cumva pe măsură ce te trezești spiritual, pe măsură ce înțelegi anumite forțe, că nu există bine, că nu există rău, că Mhm. cum se manifestă energia, uh, se reflectă în purificarea pilulei. Cumva pilula poate să fie Diferită mai concentrație sau calitate. calitate, exact. Ce n-ai mai avut răbdare să spună. Oh, ok. Suntem conectați. Dacă fără, mă folosesc și eu de aceeași sursă, În furi. îți for, Cele de da. gură. Care este formula mentală secretă pentru a echilibra fluxurile interioare energetice? Nu este niciuna. Noi, Conștientizarea. conștientizarea. Da, adică nu se aplică de la unul la altul. Și nu Fiecare are secretă experiența lui. conștientizarea?
Probabil e Poate să fie un secretă. filtru din care privești, în sensul că este secretă dacă tu rămâi în perspectiva umană. Este secretă dacă tu nu-ți permiți să conștientizezi. Da, trebuie să schimbi perspectiva. Cum este folosită intenția telepatică, pură pentru a dirija vrilul către un scop? Nu depinde ce vrei. Ea poate fi dirijată, concentrată, programată, depinde ce scop. Să susții un partid politic sau nu, să susții un armament, să susții Nu un trebuia proiect. să, nu trebuia să spui asta, este ceva secret. Deja folosit. Mm. Asta fac prin toate plățile alea la biserică. Mhm. Se ajută de anumite energie. Care este cel mai mare pericol sau tabu în manipularea acestei puteri? Îți dau, am pregătit întrebarea, dar mi-ai răspuns un pic mai înainte. Pericolul cel mai mare depinde cine privește pentru cine e pericol. Pentru unul iluminare și primește premiul Nobel și pentru altul este dezastru, fiindcă moare în accident. Pericolul cel mai mare e nuclear. Ar fi un boom nuclear. Să susții un proiect nuclear cu energia asta ar fi o provocare. Dar nu o să fie gata umanii să facă lucrul ăsta prea curând. Dezvoltarea plasmei ar fi. Cum se manifestă vizual energia vril atunci când este proiectată în afara corpului? Ca un aer. Aer, ca un aur. Cum se manifestă, ai zis? Mhm. Există. Există. Este. Da. Spuneai ca o rază de aur Da, sau e de, așa, o văd ca un aur. sau forma depinde de imaginația care lucrează în acel moment. Cum vrei să o prezinți. Ca oameni, toți am simțit eu cam la fel. Mhm. Depinde de ce rasă ești. Mai este, bineînțeles, percepția dacă ești în posesie a unei entități. În sensul că dacă ești o posesie, atunci ADN-ul respectiv e mai activ a entității și ai altă percepție asupra energiei. Există un ritual de aliniere cu ciclurile Pământului sau ale stelelor pentru a reîncărca puterea? Da, e o spirală. Da, Totul este toate ciclic. ciclic, dar și sunt acțiune mai micuțe în fiecare plan, cumva. Mă uitam, am încercat să simt pe câte mii de ani, pe câte și am găsit și un ciclu lunar, zilnic, lunar, anual, și Mhm. tot așa până la un ciclu de 200 de mii de ani. Manvantara, Pralaya,
E o roată mare, cârmă mare, care Mhm. împletește mai multe firi energetice de mai multe culori. Ca și cum e spectru optic. Știi, luminile curcubeul, lumina, culorile curcubeului care se văd condensată din prisma sau prin. Cristina, mergem la 3 acum. În Germania anilor 1930, 1940, 1, 2, 3, ce grup ocult percepi în Germania? E o umbrelă. De protecție? Mm, nu. Mă refer, e o umbrelă. Cult, nu există un cult, este o umbrelă. Așa fiecare parte din umbrelă Mhm, este câte o casă din asta, dar toate sunt și fac parte dintr-un total. mhm. Ce simboluri sau ce cunoștințe despre vril au avut acces acești membri din aceste grupuri oculte? La o anumită parte, ca și informații, au avut faptul că ei au fost folosite la ridicarea unor civilizații din Sumer, de acolo, și din Tibet, din Shambhala. Dar ei o găseau în pământ, nu în accesarea dimensională a lumilor respective. Nu erau capabili? Nu erau de drogate, erau, nu, nu erau capabili. Adică nu ținea nicio formă de purificare a corpului, Mhm, a minții, de entități, ca să nu mai zic, era o suposesie. Nu. Pur și simplu au vrut într-un mod profan, considerat, să extragă energia respectivă și să o folosească. Ceea ce au și făcut. Au adus-o într-o anumite uzine. Au făcut niște aparate, nu știu să le explic, ca niște bobine uriașe. Sunt împărțite cumva au spațiu bobinele alea în ele, rulează prin electromagnetism, adună într-un fel în mhm. uzinele astea energia. Uh, Care a fost adevărata lor intenție de a invoca această putere? Stăpânirea lumii, Stăpânirea lumii dominație, da. prin dezvoltarea tehnologică. Mm, nu era ca urmare, pe măsură Era ce ca tu, o da. consecință, da? Mhm. Adică setezi intenția și pe urmă după ce setezi intenția, ai toate forțele necesare, fiindcă legile Universului îți pun în față tot pașii pe care trebuie Mhm, să-i faci mhm. pentru intenția respectivă. Așa că au adunat toți oamenii, terenul era pregătit de mult timp pentru a susține ce s-a întâmplat. Ca să nu mai zic câte linii temporale s-au schimbat acolo și câte au fost unite și ce nod s-au făcut, S-au dar tot deschis a mai fost multe linii temporare atunci? în timpul nazismului, da, e un nod a mai multor linii. Sunt linii care continuă și în prezent? Da, suntem ca și cum pe mai multe linii. Unii dintre noi nici măcar nu au fost pe linia războiului. Mulți zic că nu s-a întâmplat războiul dintre generațiile care o vin. Și au dreptate, nu? Da, din cauza că ei nu au fost pe liniile respective.
Terenul a fost pregătit de mult mai mult timp. Pentru control, avantaj tehnologic. Mhm. E mult mai mare roata față de ceea ce putem vedea, adică au fost, ca să fac un rezumat, din 1800 a fost o divizare a celulei, uh, Mhm. planeta s-a divizat în două. S-a- O celulă embrion. Ce a fost Tartaria s-a dus în altă dimensiune, ce a Mhm. rămas aici, a rămas aici. Aici, la un moment dat, războiul ăsta a fost pe anumite linii un singur război. Nu au fost doar două explozii nucleare, au fost 7 explozii. Sunt linii cu un final foarte nefericit. A fost o intervenție a entităților ca să unească timeline-ul cum îl avem noi, cumva, să facă Mhm. liniile astea. Și acum avem ce avem. Cristina, nu pot să nu te întreb. Suntem și pe alte linii temporale, în acest moment, noi. Mhm, Bine. Ai spus punctul de plecare este 1800 și da, puțin înainte de 1800-1700. Da, au fost cumva terenul pregătit. mhm. Bine. O să mai revenim la acest moment. Îl avem în sesiunea cu Tartaria. Mhm, mhm. Dar rămâne nevalorificată până la urmă Tartarea. Care era, ce metode specifice de invocare foloseau? Forței de sacrificiu. Pe o parte, ei credeau că trebuie să-l ofere entitățile cele de atunci sau care le stăpânesc, le au într-un fel de control, ca și cum ar fi niște gardieni a energiei și trebuiau să facă sacrificii și să deschidă tot felul de portale, ritualuri, cel puțin să le se dea cunoașterea despre cum să folosească energia asta. Și-o dat foarte multă lume și părți subliminale, suflete la schimb pentru în obținerea informației. Pentru aceasta erau folosite lagări de concentrare și sacrificiile din ele. Aparte, da, da, printre care au fost, da, eu, una dintre aramurile caracatiței, tentacule. Vreau să zic că ei și-au obținut cunoștințele prin vinderea sufletelor. Da, din cauza că nu erau capabili să o obțină printr-o conectare cu partea subliminală, cu sinele. Mhm. Au luat-o în cel mai grotesc mod posibil. Ei au reușit să acceseze cu adevărat puterea autentică a Avrilului sau pur și simplu au manipulat o umbră acestea? Nu, au obținut-o. Obținut-o că entitățile știau în momentul în care îi gestionau pe ei că o pot să o obțină uh, pură, că e prin intenție. Numai că s-au jucat cu percepția lor că ar trebui să fie totul foarte greu, că ar trebui să dea sacrificii, să facă ritualuri. S-au jucat cu percepția lor ca să manipuleze într-un final forța asta Avrilului să fie pusă ca un vortex spre a deschide anumite energii mai mari și spre a amprenta pământul în zona respectivă să domnească a lor domnie 1000 de ani. Cristina, Da. ai careva
amintiri specifice despre... Mi-am tăiat. Mhm. Bine. Dar poți să intru, ce anume? Nu. Despre? Despre vril. Dacă ai ceva... Nu că mă gândeam. Am crezut că te referi la acele momente Nu, din război. nu. Da, am amintiri că sunt în afara planetei și ca și cum, iarăși, a, supun unei scanări planeta cu infraroșu, cu tot felul de viziuni. Vezi? E infraroșu. Nu în Mhm. zadar te-am întrebat de spectru în afara percepției vizuale a noastră. Și identific din ce forțe sunt făcute planeta, făcut Mhm. locul înainte să cobor. Și acum apare o pasăre Phoenix. N-a vorbit de infraroșu. Scanează-mă pe mine. Am și eu careva amintiri specifice legate de această energie. Poate este inițiere. Da, de inițiere ai avut inițiere. Nu e ca și cum ai călărit dragonul, ai zburat, ai stat pe spinarea lui. Mm. Și tu îmi spui că ai amintit din prima vară. Din prima ce? Vară. Vară. Și te referi la două lucruri. Te referi la o roată mai mare, dar și din primăvară a vieții tale aici. Acum sunt în toamnă sau în iarnă? Iarnă. Iarnă. Cristina, conștientizarea este o metodă de inițiere, Nu inițiere, de cunoaștere. de cunoaștere. Inițierea este o metodă artificială de conectare la careva cunoaștere, da? Da, este un canal prin care obții o informație și de obicei este o entitate în spațiu. Mhm. Iar conștientizarea normală este Prin respirație. mhm, Că tot sistemul nostru este făcut așa cu un motiv. Este un sistem bazat pe un alt sistem. Nu aveau cum să facă ceva să susțină viața fără să urmezi un sistem mai mare natural de alchimizare, de procesare, de creștere. Ce au făcut ei ca entități în sistemul ăsta este să joace cu percepția ta și să îți manipuleze factorii respectiv, unii factori, acei care să-ți diminueze conștientizarea, dar corpul tău în continuare, ca să susțină viața, trebuie să respecte anumiți parametri. Și cumva sistemul de respirație, da, prin respirație, aduce informația, un fel de informație. Prin mâncare aduce iarăși un alt fel de informație. Prin simțurile tale aduci informații. Și tu poți să aduci prin toate sistemele o informație, o cunoști din toate unghiurile.
Îți faci tu inițierea prin existență. Asta e. E mai primordial conștientizarea, alchimizarea, transformarea. Da. Care au fost cele mai semnificative rezultate pe care le-am obținut folosind conștient această energie, forță? Noi ca omenire, noi ca indivizi, Da. sistemul monetar bancar. Mm. Ok, doar la asta m-am putut conecta și a venit așa. Mm. Mai este ceva? Repet întrebarea. Care a fost sau este cel mai semnificativ rezultat pe care l-am obținut folosind această energie, forță, vril? Mă uit acum la proiectele naziștilor. Dacă ce-au obținut ei, motoarele și Mhm. toată tehnologia, dacă a fost susținută de energia vril. Răspunsul ar fi nu, dar și da. Nu văd energia respectivă curată pusă în descoperirile lor, o văd modificată, are nuanță albastră aici. O tras-o, alchimizat-o pe cian, pe nuanța de cian Mhm. și o folosit-o. Se mai explorează acum această energie? Da, e implicată în proiectele militare. Dar tot așa, nuanța asta de cian, nu de aur. Pe mental, și au un fel de parteneriat cu arcturienii, pleiadienii, civilizațiile respective. Ok. În momentul în care ăștia au folosit în timpul războiului energia vril, entitățile de pe extraterestri din afara Pământului s-au activat, au primit un răspuns, au primit o înștiințare că este folosită și au venit aici. Cele care au făcut parte din echipa Anunnaki din Nord s-au început să colaboreze cu ei, cu nordicii. De asta este și în nuanța asta de albastru. Auriu ar fi pe pământ, Siană cu ajutorul mesajelor de la ei. Cristina, Mhm. Mitchell Fitzgerald, în cartea sa Războiul ocult al națiștilor, de unde a folosit informația despre vril? A fost inițiat și el? A fost inițiată în război, în anumite taine ale războaielor, cumva ca general, ca o cultură generală, mai Mhm. multe ramuri, dar nu să fie, nu-l văd primind inițiere directă ocultă. Doar o informație generală, necesară pentru toți, da? Da, el îl văd că a studiat războaiele, a fost inițiat în război, are tot felul de colaborări cu dracu reptilienii prin studiul lui, să aducă anumite energii la suprafață. Are în familia lui, în ADN-ul lui, implicați în
nazism. Mhm. Ce procent de informație a adus în acest carte de adevăr? 53%. Mm. Adică nu că să adevăr, e mult nespus. Ar trebui să fie prezentat tot imparțial, neutru, Mhm. dar e mult nespus. Ocolit. Înțeles. Bine. Cristina, care este cea mai importantă înțelepciune care ar trebui să o percepem despre responsabilitatea noastră de a deține vrilul? Ok, mai văd pe Emiratele Unite, e interesată de energia asta, o folosesc într-o anumită formă. Responsabilitatea noastră e că pot să facem un mare boom. Să luăm în vedere, Barabum, da. da, cum ne jucăm cu ea. Ar trebui să fie folosită, dacă vrea cineva, la nivel personal, în integritate, fără să implice siguranța altuia și liberul arbitru. Bine, Cristina, la 3 formez o sferă energetică din vibrația absolutului. 1, 2, 3. O informez despre această responsabilitate Da? și la 3 o expediez către toți cei care vor să știe, să aplice această energie. 1, 2, 3. Așa. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni.
Până în data următoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. Vă mulțumim, la revedere, numai bine!